Mă bucur să fiu și astăzi alături de voi. După cum știți, și acesta este un seminar Diamond Club. O să le am alături de mine și pe Lenuța și pe Simona ca invitate. Sperăm să ajungă și Simona, pentru că era puțin plecată cu niște treabă, dar în cazul în care nu va reuși să ajunge, o să vorbim doar cu Lenuța. Subiectul despre care o să discutăm este sarcina și uleiurile esențiale. Și da, eu zic să începem și să vedem ce anume am pregătit. O să încep așa cu o frază care mie mi-a plăcut foarte mult, și anume că sarcina este un proces care te invită să te predai forței nevăzute din spatele întregii vieți. Și, într-adevăr, cred că sarcina este unul dintre cele mai complexe procese prin care o femeie trece de-a lungul vieții, cel puțin eu așa l-am simțit. Și, într-adevăr, toată această perioadă ne învață pur și simplu să avem acea forță și putere de a ne abandona procesului de creație și de a lăsa controlul, pentru că atunci când avem încredere în noi și în ceea ce se întâmplă în corpul nostru, lucrurile decurg în armonie și așa cum ar trebui să decurgă, fără ca noi să intervenim prea mult. Da, și am mai auzit o propoziție care mie mi-a plăcut foarte mult, și anume că mama este singura noastră șansă de a ajunge în această lume și că starea ei este, de fapt, atmosfera din pântec a copilului. Într-adevăr, mamele sunt acele eroine și au acea forță interioară de a da naștere, practic, unei noi vieți. Și eu consider că totuși ar trebui să fie respectate mai mult și mai, nu știu, mai protejate, să zic așa. Și da, noi, ca și copii, învățăm lucrurile despre această lume prin prisma ceea ce simte mama noastră în timpul sarcinii, pentru că tot ceea ce simte ea la nivel emoțional, că sunt frici, că sunt temeri, că sunt, nu știu, emoții puternice, dacă ea nu este susținută de către ceilalți și, nu știu, nu reușește să stăpânească acele emoții, automat ele se vor transfera ca și programe în subconștientul copilului, deci în memoria limbică a copilului. Și clar că toate aceste programe pe care noi le primim în viața intrauterienă cumva ne vor ghida de-a lungul vieții, deci sunt reperele noastre principale în relaționarea cu ceilalți, și nu numai relaționarea, ci pur și simplu ne creează acea personalitate și ne influențează reacțiile pe care noi le avem de-a lungul vieții. Deci noi cumva nu că primim de la mama doar oxigen și nutrienți ca să creștem, dar venim și cu acel bagaj de emoții care se imprimă la nivel celular, și de aceea, de multe ori, dacă nu suntem conștienți de ceea ce am primit de-a lungul acestei perioade, cumva o să trăim așa pe pilot automat, fără să ne dăm seama de unde anume am preluat acele tipare. Este foarte important emoția pe care mama o simte, de exemplu, și în cuplu, și în relațiile cu familiile, pentru că în acest fel ea cumva își pregătește inconștient copilul pentru lumea din afara uterului. Și dacă mama, nu știu, se simte părăsită, abandonată sau are, nu știu, diferite stări prin care trece, automat și copilul va simți acest lucru, că lumea în care vine este nesigură și că nu va fi în siguranță. De aceea, ca viitoare mămici, este foarte important să ne asumăm fiecare gest, fiecare cuvânt pe care îl spunem, pentru că orice acțiune, oricât de mică ar fi ea, cumva impactează tot ceea ce se întâmplă în mediul uterin. Și
După cum bine știți că ceea ce noi nu vom exprima și dacă nu ne vindecăm de anumite traume în această perioadă de sarcină, copilul nu se va dezvolta, nu știu, armonios. Și probabil că nicio mamă nu-și dorește ca pruncul ei să, nu știu, să fie cumva, din punct de vedere emoțional, mai neîmplinit sau să nu se simtă înțeles. De aceea, eu consider că perioada asta de sarcină nu este doar despre cum trec cele 9 luni în care crește burtica și copilul se dezvoltă fizic, ci poate să fie și o adevărată călătorie spre vindecarea noastră interioară. Și de aceea nu ne putem vindeca noi, de exemplu, traumele prin care am trecut noi la nașterea noastră, și anume modul în care am fost născuți și separați de mamă, pentru că eu, cel puțin, din ce mi-a povestit mama mea, am fost separată de ea atunci când m-am născut și m-a văzut după câteva ore. Și automat copilul, ca și emoție, simte cumva, eu cred că își pune întrebarea dacă își mai vede mama vreodată. De asta sunt mulți copii disperați. Și practic noi de la naștere plecăm cu acea emoție și ne va ghida de-a lungul vieții. Principala este starea asta de abandon, care probabil se regăsește la multă lume. Mai departe, eu am pus aici ca o rutină zilnică pe care am folosit-o în sarcină. Sunt câteva uleiuri pe care eu chiar le-am folosit des și pe primul loc pot să spun că este kitul emoțional, pentru că pe mine m-a ajutat foarte mult. Deși nu pot să zic că am avut nu știu ce stări sau provocări foarte mari, dar simțeam nevoia să folosesc emoționalele, pentru că pe lângă faptul că îmi plac, mi-aduc și această stare de liniște și pace și reușesc așa să mă conectez un pic la mine. Kitul yoga pe mine m-a ajutat în meditație, în băi, pur și simplu în stare din asta de relaxare. Dacă nu aveam chef să fac nimic, puneam un ulei în difuzor și mă odihneam. Balance-ul, care aduce acel echilibru și ăla nu pot să zic că l-am aplicat doar dimineața și seara, aveam sticluța la mine și îl dădeam ori de câte ori simțeam nevoia. Lemon am luat sublingual, tămâie, lavandă difuzată, tămâie am luat intern și Smart Sensei am luat o perioadă, dar la un moment dat eu cel puțin nu am mai rezonat cu gustul lui și pur și simplu nu l-am mai luat până am născut. Dar este foarte bun pentru stările de greață, pentru cine are provocări de genul ăsta. Da, am mai folosit pachetul Lifelong Vitality, care conține cele 3 suplimente Alpha Crest, X-Omega și Microplex. Alpha Crest pentru susținerea asta celulară și pentru a elimina stresul și stările care nu ne sunt benefice. X-Omega știm că sunt acea sursă de acizi grași care ne ajută la susținerea articulațiilor, sistemului cardiovascular. Susține funcția hepatică și sănătatea digestivă și în sarcină este foarte important ca să fim în echilibru. Iar microplexul este acel complex de vitamine, deci conține 22 de vitamine și minerale, care sunt esențiale pentru corpul mamei, mai ales pentru că și copilul se hrănește cu acei nutrienți. Și până la urmă, toate împreună chiar ne dau acea stare de bine. Eu am început cam din al doilea trimestru de sarcină. În primul trimestru am zis că îmi las corpul să funcționeze așa cum este el la acel moment, fără să intervină într-un anumit fel. Iar din trimestrul 2 am început să introduc și gamma LLV.
eu m-am simțit foarte bine de la ele și l-am luat nu pentru că am avut provocări, pentru că pur și simplu am zis totuși că să-mi susțin corpul și cu aceste suplimente, pentru că hrana nu e totdeauna de cea mai înaltă calitate și atunci este bine să mai intervenim și cu aceste vitamine. Da, aici am trecut câteva posibile dezechilibre cu care ne putem confrunta în sarcină și care sunt emoțiile din spatele lor. Și anume, o să încep cu greața și vărsăturile, pentru că este cea mai comună. Adică, cel puțin, de cele mai multe mămici pe care le-am auzit s-au confruntat cu episoade de greață. Și eu am avut câteva, dar foarte minore, pentru că eram destul de atentă la ce gândesc și treceau destul de repede, adică nu am ajuns la stări de greață din astea mai profunde, care să creeze, nu știu, o indispoziție. Da, deci emoția din spate poate să fie o sarcină nedorită sau acea sarcină care vine pe neașteptate, adică noi în sinea noastră ne dorim un copil, dar nu ne așteptăm să se întâmple așa de repede. Sau pur și simplu emoția cu care eu m-am regăsit de cele mai multe ori, că mi-era greu să accept transformările. Deci, cumva, știam că sarcina vine cu anumite schimbări, dar eu îmi doream ca lucrurile să fie, nu știu, ca la început. Să mă mișc la fel, să fac toate activitățile, dar da, au fost momente când nu puteam să fac toate activitățile care le făceam înainte de sarcină și atunci apărea aceasta de greață. Îmi cer scuze cum... Da. Arsurile la stomac. Am avut și eu vreo 2 episoade, cam pe sfârșitul sarcinii. Și aici la fel, pentru că nu mai aveam acea mobilitate pe care o aveam înainte și mi-era greu să accept că nu știu, nu pot să mă aplec să mă închei la pantofi sau nu mai știu eu ce, să car sacoșe cum făceam înainte. Adică sunt gânduri subtile, dar care, dacă nu suntem atenți, ne conduc la acele stări fizice. Constipația. Eu personal nu am avut probleme cu digestia, dar știu că unele mămici care au avut episoade severe de constipație. Deci, cumva, ne este frică așa să ne relaxăm, dar este... Îmi cer scuze, trebuie să beau un pic de apă. Dar... Da. Da, la constipație, deci cumva nu este frică să ne relaxăm. Pur și simplu stăm așa într-o gardă și deși știm că apar schimbări pe toată această perioadă destul de mari, noi tot avem tendința să revenim la ceea ce era înainte, dar da, cum ziceam și la început, cumva trebuie să experimentăm această stare de abandon, să lăsăm lucrurile să curgă. Și atunci, clar, nu vom mai avea probleme cu constipația. Vergeturile. Și eu am avut câteva vergeturi, tot așa, în ultima săptămână de sarcină. Și asta pentru că, da, eu recunosc că am avut cumva câteva gânduri legate de frica asta de să nu-mi apară vergeturi, deși pielea mea este destul de elastică și nu am avut probleme înainte, dar spre sfârșit, într-adevăr, burtica s-a mărit destul de mult și au apărut acele vergeturi. Dar, bineînțeles că au și trecut, se mai văd foarte puțin. Deci, da, dacă ne facem griji legate de aspectul fizic, să ne așteptăm că apar și în corpul fizic acele semne. Placenta. Aici am auzit că au fost multe mămici care au avut placentă previe sau dezlipire de placentă, iar dezlipirea de placentă este
cumva acea emoție a mamei și teama ei că nu va ști să-și hrănească copilul, dacă va putea să-l alăpteze sau dacă se va descurca cu alăptarea. Și cumva că nevoia aceea că o persoană de sex feminin, fie mamă, fie soacră, o să ne spună ce să facem. Mai spunem noi uneori, lasă că poate mama știe mai bine sau soacra are dreptate sau... Da, așa că este bine să, nu știu, să ne ascultăm intuiția și să nu ne facem tot felul de scenarii. Iar placenta previa poate fi legată de un incest în familie sau nu neapărat în generația noastră, să fie și transgenerațional, în arborele nostru să fie o traumă sau o emoție rămasă acolo. Uterul retrovers, deci aici avem cumva îndoiala dacă ne-am ales partenerul potrivit cu care să facem un copil și dacă am luat o decizie corectă. Mai avem diabetul gestațional, care, da, din păcate, a început să fie la modă. Cumva, acesta este legat de tristețea și nemulțumirea mămicii. Aici, la tristețe, și pot să fie foarte multe aspecte. Fie mama, nu știu, este lăsată singură sau pur și simplu nemulțumirea de ea însăși, de acțiunile care le face. Sau mai ales frica asta că, aoleu, o să îngraș și nu știu cum o să arăt sau dacă o să mă mai accepte partenerul după ce nasc, dacă iau în greutate foarte mult. Da, eu personal nu am avut această teamă de îngrășare, nici nu m-am cântărit pe perioada sarcinii, nici nu m-a interesat câte kilograme am, deși, da, s-a văzut pe haine că am luat câteva kilograme, dar nu știu exact câte. Și nici acum nu m-am cântărit, pentru că știu, corpul își va reveni. Și am zis, de ce să-mi creez conflicte în plus când pot să stau liniștit și să-mi văd de viață în continuare. Că oricum, dacă știu câte kilograme am sau câte am luat în greutate, nu mă vor ajuta cu nimic. Din contră, voi face tot felul de scenarii în cap. Eclampsia, asta apare de obicei cam în ultimul trimestru și poate să apară hipertensiune, edeme sau proteină în urină. Asta este legată de dificultatea asta de a accepta venirea pe lumea copilului. Deci, cumva, mama cumva se simte incapabilă să asume toate responsabilitățile și grijile astea că dacă va ști cum să îngrijească copilul, dacă face bine ceea ce face. Și automat că atunci când avem griji și corpul nostru se manifestă într-un anumit fel. Dar, bineînțeles că chiar dacă primim, nu știu, un diagnostic de acest fel, se poate rezolva. Toxoplasmoza. Da, asta e la fel, tot frica că pot fi o mamă nepotrivită. Sau mama, nu știu, se simte rănită de către cei din jur. Deci, cumva, ea trăiește așa într-o solitudine și toxoplasmoza asta este faza de medicare a unui conflict de abandon. Sau pot să fie pur și simplu mame care sunt părăsite, mame care nu mai au susținerea persoanei de sex masculin lângă ele. Sarcina extrauterină, aici emoția principală e copilul nu are loc în casă și aici mă refer pentru că, după cum știți, în biologie, uterul înseamnă casă. Poate să fie emoția asta că, nu știu, nu e momentul potrivit că nu am casa gata sau nu vreau să se nască copilul în acest mediu. Îmi doresc acest copil, dar în același timp mă și tem de ceea ce poate să aducă. Și atunci se poate ajunge la o sarcină extrauterină. Acea sarcină falsă, nu am auzit multe cazuri, dar știu persoane care
avut acest diagnostic. Deci, cumva, noi ne dorim acel copil, dar nu știm sigur dacă suntem capabili să le îndeplinim toate nevoile pentru care el va avea nevoie și toate dorințele lui. Adică, cum zicem noi, copilul ăsta, misiunea pentru care vine el în viața asta. Și eu mi-am pus această întrebare, sincer. Dar până la urmă, copiii care vin spre noi înseamnă că ne acceptă așa cum suntem și cu siguranță suntem cei mai buni părinți pentru ei. Nerv sciatic dureros. Asta indică o frică de a merge înainte spre noul care apare în viața noastră. Da, aici am pus câteva remedii în sarcină la provocările care le-am menționat mai sus. Și anume, la greață, putem să folosim Zengest, se poate lua intern fără probleme, lemon, mentă, ghimbir. La mine a funcționat ghimbirul pur și simplu masat pe plexus solar. Melissa petit grain. Sau pur și simplu putem pune în palmă una, două picături de Zengest și să-l mirosim. Depinde fiecare mămică cum simte la acel moment. Știu mămici care, de exemplu, menta li s-a părut foarte puternică și atunci au ales să folosească, nu știu, ghimbirul sau Zengestul. Dar dacă folosiți Zengest, este suficient pentru a elimina acea stare. La constipație, la fel. Tot Zengestul este top pentru că ajută în tractul digestiv. Aici am mai pus și 2 blenduri cu piper, lavandă, majoram în 10 ml de ulei purtător. Pur și simplu îl aplicăm pe abdomen și masăm în sensul acelor de ceas. Sau mușețel, paciule și roz, la fel diluat în 10 ml. Tot aplicat pe abdomen și masat. Da, acest blend poate fi aplicat de 1, 2, 3 ori pe zi în funcție de cum simțim nevoia. Pentru durerile de spate, și eu am avut un episod în care m-a durut spatele, dar nu foarte tare, au fost așa o durere mai difuză. Eu personal am folosit Deep Blue, mie nu mi-a fost frică să-l folosesc, dar știu persoane care au așa o reticență în a-l folosi în sarcină. Dar sunt și alternative, cum am pus aici, lavandă, mușețel, geranium, lemongrass, rozmarin. Și am pus, bineînțeles, și 3 blenduri pe care le puteți folosi și care sunt safe în sarcină. Cu mușețel, geranium, lavandă sau al doilea cu tămâie, ghimbir și os. Sau lemongrass, cipres, rozmarin, mentă și geranium. Pur și simplu aplicăm pe zonă, masăm zona sau putem face comprese calde sau în baie, depinde fiecare cum preferă. Cârcei, da, am experimentat și eu pentru prima dată în sarcină ce înseamnă un cârcel și da, este destul de dureros și nu este plăcut așa când te ia prin somn și prin surprindere. Eu personal am folosit mușețel și cipres, am masat direct pe zonă și da, a trecut destul de repede. Eu am avut așa cam vreo 3 episoade. Altă dată am folosit la fel Deep Blue, pentru că alea am avut la îndemână. Da, pur și simplu putem masa gleznele ușor sau dacă avem episoade dese în care apar acești scârcei, putem să ne facem o rutină zilnică, să folosim măcar pentru câteva zile sau 7, 21 de zile, nu știu, depinde fiecare femeie câte episoade are sau cât de des apar acești scârcei. Dar folosiți cu încredere tămâia, Deep Blue, geranium, pentru că cu siguranță va funcționa. Dacă la mine a funcționat, sigur va funcționa și la voi. Oboseala. Am auzit multe mămici, cel puțin în primul trimestru, că apărea acea oboseală cronică în care pur și simplu
le era somn și nu puteau să se concentreze să facă altceva. Da, pentru oboseală putem folosi geranium, bergamot, pentru că energizează, lămâia, lemongras, neroli, grefă. În general, citricele, da, ne ajută destul de mult la energizare și cumva se mai diminuează starea asta de oboseală. Și, bineînțeles, vergeturile. Eu personal am folosit salubel, iaropom, lavandă, geranium, dar cel mai des am folosit salubel și iaropom și helichrysum, dar am uitat să-l menționez aici. Chiar au făcut minuni, adică s-au văzut rezultate destul de repede și deși mă gândeam, am avut o vergetură un pic mai pronunțată și chiar mă gândeam dacă se va reface acea zonă și da, s-a refăcut. Încă nu s-a vindecat 100% pentru că am născut destul de recent, dar rezultatele chiar sunt uimitoare. Pur și simplu eu am luat rolonul și l-am aplicat direct pe zonă, iar o pom la fel. L-am aplicat cam de 2 ori pe zi, dimineața și seara, sau de 3 ori pe zi când mi-aduceam aminte. Hemoroizii este o altă provocare cu care se confruntă multe mămici. Am pus aici un blend cu cipre, geranium, tămâie, copaieba, iaropom și helichrysum. Se poate aplica pe zona afectată direct, pentru că, cel puțin cum este cipres, drenează venele. Bineînțeles că în spate sunt și niște conflicte emoționale și mai ales de identitatea noastră, în legătură cu mama, de obicei. Dar acest blend, într-adevăr, chiar ajută ca acea zonă să se retragă și să se cicatrizeze. Picioare umflate. Și eu m-am confruntat cu această problemă. Apoi am avut câteva episoade în care erau ca niște pâinici picioarele mele. Și am folosit acest blend cu cipres, lemongrass, geranium, lavandă, grefă și tămâie. Îmi făceam masaj seara. Eu personal nu l-am pus în ulei purtător, l-am pus în acea cremă bază pe care o tot de la doTERRA și îmi făceam masaj seara înainte de culcare și chiar se drena foarte bine dimineața, picioarele mele arătau normal. Cumva eu aveam nevoie de stabilitate, așa, să fiu eu stabilă și am automat că picioarele mele se umflau și ele pe măsură ce burtica creștea. Da, aici am pus câteva cărți cu care eu am rezonat și mi-au plăcut, și anume Mintea noului născut, Vindecă-ți nașterea, Vindecă-ți viața, Nectar pentru suflet din nou, Drumurile iubirii, Conceptul continuu, este o carte foarte faină, și bineînțeles filmul In utero. Vă recomand să-l vedeți, indiferent că urmează să fiți mămici sau aveți copii deja. Nu știu, este un film pe care eu chiar îl îndrăgesc și acolo chiar ne expune așa felul în care mediul uterin ne impactează pe noi și cum emoțiile mamei influențează comportamentul noului născut. Și, bineînțeles, nu numai comportamentul lui, și programele care se instalează ulterior. Și chiar și atunci când devenim adulți, avem anumite comportamente preluate din acea perioadă. Da, cam atât am avut eu să vă spun. Acum am să o rog pe Lenuța să ne vorbească, numai puțin să... Bună, fetelor! Deci au ajuns și Simona, atunci o lăsăm pe ea. Hello! Sorry că vă iau așa pentru prindere în seara asta, doar că pentru mine ziua de astăzi a fost intensă. Adică, de fapt, a fost o zi și o noapte, așa că o să spun eu așa destul de rapid. Nu am ascultat povestea Adinei, dar promit să o reiau dacă v-a povestit deja, însă eu am să vă povestesc despre provocările mele, da? După cum voi știți,
eu am născut de 4 ori, da, din care 2 au fost gemeni și la noi în România, din păcate, nașterea gemenilor natural nu este una foarte promovată, după cum poate mulți dintre voi știți, ci, ba din contra, este destul de obscură zona asta, pentru că sunt, așa zise, foarte multe provocări. Așa că a trebuit să caut îndelung și eu și să înțeleg mai multe despre decât știam deja, deși trecusem prin procesul ăsta de 2 ori. Vreau să fie foarte clar tuturor că este un proces foarte asumat de către mine și cei care m-au susținut. Nu a fost un proces simplu, dar a fost un proces înălțător și vreau să știți asta. Eu m-am susținut ca și fetele care sunt aici cu uleiuri esențiale în toată perioada sarcinii și în toată perioada cunoașterii, dar în aceeași măsură m-am susținut și de oameni pregătiți care au știut să mă împuternicească. Ceea ce facem noi în seara aceasta este o dovadă de a înțelege că se poate și că este nevoie de implicare, practic, din partea voastră, însă pentru a reuși. Eu în sala de naștere n-am avut decât uleiuri esențiale, homeopate și remedii Bach. Am trecut acest proces natural, simplu și împlinitor. Nu s-a întâmplat absolut nimic din ceea ce ceva care să mă înspăimânte, ci ba din contra, totul a decurs absolut lin. Dar toate lucrurile astea au venit datorită unei îndelungi călătorii care m-a făcut să înțeleg că absolut tot ce se află în corpurile noastre este foarte bine pus acolo și nu este nimic greșit. Nașterea este un proces mai mult decât natural, atâta timp cât îl lași să se întâmple și atâta timp cât nu ești în frica că tu poate nu poți să faci lucrul ăsta. Pe perioada sarcinii, cred că m-am confruntat și eu cu destul de multe situații din cele pe care le-a menționat Adina, însă au fost foarte ușor gestionate, 2-3 zile cel mult. Nu o să vreau oarecum să mă concentrez foarte mult pe ce s-a întâmplat în decursul nașterii, pentru că voi știți deja, pentru mine subiectul ăsta este mai mult decât înălțător. A fost dovada maximă de iubire necondiționată pe care eu am experimentat-o vreodată. Ceea ce vreau eu să transmit lumii în seara asta este că se poate, atâta timp cât se dorește din partea părinților. Și un element foarte important, mămicilor, dacă puteți să acceptați lucrul ăsta, nu furați nașterile soților voștri, dați-i cu cât ulei de împuternicire puteți și cu cât de multă informație ca să participe și ei acolo. Pentru mine a fost ușor să nasc 2 copii gemeni. După cum o parte dintre voi știu, unul dintre ei s-a născut chiar în sac vitelin, deci a fost într-un proces extrem de lin, de nici n-a avut nevoie să-și rupă sacul dragul de el. Așa că se poate o naștere să fie simplă, ușoară, lină, atâta timp cât voi, mamelor, vă dați voie să trăiți și să experimentați lucrul ăsta și atâta timp cât vă împuterniciți și vă însoțiți de natură. Acestea sunt elementele care m-au dus pe mine în a trăi așa emoții intense. Eu sper ca și cei care ajung să mă asculte să înțeleagă că nașterea este altfel decât ne-a fost povestită nouă, în dureri și în chinuri, și este ceva pe care nu-ți dorești să-l experimentezi. Dar lasă, uite, o să te întrerup un pic, Simona. O să ne povestești oricum și la naștere experiența ta. Așa că, uite, dacă ai, nu știu, ceva remedii pe care le-ai folosit strict în perioada de sarcină, care, nu știu, te-au ajutat pe tine.
Nu cred că a fost vreun ulei pe care mi-a fost frică să-l folosesc, exceptând salvia, că nu mi-am dorit să am contracții. Da. Eu am folosit și asomia, care oarecum are mici contradicții așa în a fi folosit. Bine, nu l-am folosit din primul trimestru. Recomandarea mea este totdeauna în primul trimestru de folosit cât mai puține uleiuri esențiale. De ce? În afară de lămâie, ghimbir, cele care sunt pentru grețuri, pentru că sarcina știe unde s-a așezat, lăsați-o să-și facă treaba. Dacă luați LLV-uri, luați una, maxim 2 capsule pe zi. Da? Adică oarecum nu populăm foarte, foarte mult zona respectivă. Însă din al doilea trimestru deja lucrurile se schimbă. Asta pentru că și noi ne dorim ca emoțiile să fie cât mai stabile și cât mai înălțătoare. Și atunci cred că am folosit absolut orice din gamele pe care le-am spus, mai ales cele noi care ieșeau. Nu mai țin minte exact ce și cum a venit nou, dar știu că am testat cam toate gamele noi. Cârcei am avut și eu, din aceea în care te trezești noaptea urlând, dar și la mine, la 1-2 aplicări au cam dispărut. Din gama de grețuri am spus foarte puține, spre deloc. Și cel mai nelipsit ulei a fost lămâia pentru mine. A fost un detox permanent, ca să spunem așa. Fiind gemeni, nici eu nu m-am uitat la cântar, absolut deloc. Nu m-a interesat aspectul ăsta. Și cred că cam atât pe perioada sarcinii, draga din eu te-am luat direct cu nașterea, pentru că oarecum eu eram setată pe lucrul ăsta. Știu, tocmai de asta te-am întrebat ce ai folosit în sarcină, că o să ajungem și la naștere. Da. Acum mi-am dat seama că, uite, am grăbit un pic procesul. Nu grăbiți procesul! Mămici, deci nu grăbiți procesul. În primul trimestru stați cu minți, luați doar cele pentru grețuri dacă astea le aveți. Dacă nu le aveți foarte bine, faceți lucrurile pe care le făceați și înainte. În al doilea trimestru deja puteți să începeți să vă permiteți să folosiți absolut orice și din provocările pe care le aveți, că fiecare sarcină este foarte diferită. Eu niciuna din cele 3 sarcini nu le-am avut la fel. Folosiți foarte mult rose. O să vedeți că și copiilor le place foarte mult rose-ul. Pe lângă lemon, rose-ul a fost următorul ulei esențial. Pentru mine a existat nu numai calmitate și liniște, dar și claritate, odată cu folosirea lui. Deși menta este uleiul clarității, pentru mine în sarcină trandafirul a fost cel care mi-aducea starea aceea de ok, eu mi-am propus să fac lucrul ăsta, eu o să reușesc și eu pot. Și am fost oarecum și motivată și să nu iau informațiile din surse care să mă înspăimânte. Da? Foarte mare atenție, dragi mămici, la sursele pe care le folosiți. Foarte mare atenție la asta, pentru că cu ceea ce vă hrăniți voi în timpul nașterii, veți livra la naștere. Asta este. Da, draga Dina, sper să nu-ți fi întors așa un pic testimonialul. Nu, e ok. Dar cu siguranță cineva a avut nevoie și de detaliile acestea pe care oricum o să le mai discutăm în seminariile viitoare. Exact. Eu îți mulțumesc mult, așa că o să-i dăm spațiu și Lenuței să ne povestească și acum și-a susținut sarcina cu uleiuri esențiale. Mulțumesc! Mulțumim și noi! Mulțumim! Bună seara! Da, eu mi-am susținut nașterea, în primul rând, cum zicea și Adina, pe partea emoțională. Eu am început să scriu într-un caiet, într-o agendă ce ține de partea de emoții. Nu mi-șa în fiecare seară, dar am încercat pe cât posibil. Pot să zic că a fost o sarcină ideală pentru mine
chiar fără simptomele acelea clasice pe care toate mămicile se plâng, ca să spunem așa. Chiar la început erau sceptici și surprinși de faptul că cei din jur, mă refer, că nu aveam nici cea mai mică senzație de greață. Cum a spus și Adina, probabil că a explicat pe partea de nouă medicină germanică, de la ce provine și această greață. Eu am reușit să mă bucur de sarcină fără prea multe provocări, cu toate că mergând la medic îmi spunea că există riscul să fac o hipertensiune pe sarcină. Cu toate acestea, eu eram cu o tensiune foarte mică, tot timpul am fost așa, dar nu trebuie să vă lăsați, să nu fiți să nu fim pacienți aceia pasivi, să încercăm să ne punem întrebări și să devenim mai activi, zic eu. Și faptul că am rămas însărcinată nu înseamnă că am exclus uleiul esențiale. Eu pot să spun, cred că a fost perioada care am folosit cel mai mult. Așa. Și o să fac o paranteză aici. În timpul serviciului, doamna care ne spăla halatele, după ce le scotea, tot timpul mă întreba, dar cu ce ți-ai dat astăzi? Că halatele astea, după ce le spăl, miroase la fel. Că și atunci când le-am pus. Și era și ea foarte îngândată. În primul trimestru, eu o să fiu contradictoriu ce a zis Simona, eu am folosit pentru că, cel puțin pe partea emoțională, tatăl meu plecase din planul fizic și m-a susținut foarte mult de consol, adaptiv, Rose-ul, pe proiecția inimii și la încheieturi. Și m-a ajutat foarte mult să integrez și să accept pierderea lui. Și chiar am avut nopți în care nu puteam să dorm și consolul m-a ajutat foarte mult. Deci, din prima clipă când l-am aplicat, am avut așa o experiență, wow, că am putut să dorm. Așa, am mai utilizat Balance pe tălpi și difuzor. Cred că Balance a fost a doua tămâie pe timpul sarcinii pentru mine. M-a ajutat foarte mult. Altă provocare, cred că a fost undeva prin luna 7-a, când burtica a început să crească și pielea, după cum știm, să mai întinde și au început pruritul, mâncărimile acelea pe burtică și îmi provoca nevoia tot timpul de a mă scărpina și am reușit să rezolv, am aplicat în cremă lavandă, geranium și tămâie. Și am reușit să rezolv această provocare. Iar cum au spus și fetele, unul dintre cele mai neplăcute senzații a fost cărceii și la mine. Așa, de pe timpul nopții, asta în general pe timpul nopții erau. Ce a funcționat la mine a fost crema de Blue sau uleiul de Blue. Așa, și după aplicare, imediat după aplicare, dispărea disconfortul creat de cârcei. O altă provocare cred că a fost undeva în luna 8-a, o răceală destul de intensă care m-a izbit la pat. Asta ca așa, ca să stau liniștită, că vreau să fac prea multe. Așa, din care am aplicat protocolul respirator din sifonia celulelor și amestecul acela cu miere și uleiuri esențiale pe care l-am luat de pe Duc Nectar, cu lămâie, mentă, tămâie, on guard și oregano. Și în difuzor, la fel, emoționale, lavandă, balansul,
citrici, ele la fel. Și chiar amuzant, pe timpul sarcinii eu am folosit Holiday Peace pentru că îmi dădea o stare de bine, mă ducea cu gândul la sărbători. Da, și am mai luat intern lămâie și tămâia. Lămâia și tămâia m-au ajutat pe mine. Și cam atât. Astea au fost provocările mele. Eu vă doresc alegeri cât mai sănătoase și să încercăm să căutăm alte alternative pe lângă ce ni se oferă. Da, mulțumim. Chiar acum mi-am amintit când ai spus de pacienți. Da, femeia însărcinată nu este un pacient, în primul rând. Da, nu este un pacient, așa e. Uh, Sistemul ne vrea pacienți. Exact. Sistemul ne vrea pacienți, dar eu încurajez viitoarele mămici să nu se lase așa, nu știu, influențate de toate lucrurile astea din jur, pentru că, nu știu, procesul ăsta chiar este unul în care trebuie să ne abandonăm și să acceptăm ceea ce vine spre noi, pentru că copiii sunt așa perfecți cum sunt și presupunerile astea lasă că în ultimul trimestru o să faci tu tensiune sau ești predispusă la, sau astea sunt doar cuvinte care induc panică și frică, dar nu este neapărat o regulă ca toată lumea să facă afecțiunile respective. Exact. Și da, mulțumim, Lenuța. Sperăm Mulțumim că și eu. informațiile astea au fost de folos pentru voi. Eu o să opresc live-ul pe Facebook. În cazul în care aveți întrebări, vă ascultăm. Iar dacă nu sunt întrebări, înseamnă că au fost destul de explicite și lucrurile sunt destul de clare. Așa că eu vă mulțumesc tuturor că ați fost alături de noi în această seară și ne vedem la următorul seminar despre naștere și uleiurile esențiale.